Bun, deci eu sunt Calci PvP și bine m-am găsit la un nou episod. Este o nouă serie pe canal, Kings of War, un meci numit Kings of War. Hai să facem și noi un caracter. Ce PvP. Fain frumos și îmi pare rău că n-am mai postat, că postez așa mai rar. Adică o dată la o zi, cam așa, o dată la... Nu prea am nici eu timp. Dar o să încerc să postez din ce... 70. Bun. Vei câștiga experiență și vei cunoaște farmecul de pe acest joc, bla bla bla. Ai primit nu știu ce, kimono albastru. Primi kimono, chestii... Pac. Deschide cuvânt. Perfect. Ce șmecherie. Depozit portabil. Mantie infinită. Și hai să vedem cam cum crești. Ok, nu crești nici greu, dar nici foarte ușor. For Kings of War. Hai să vedem cam ce pică, critice, chestii. Deci cam asta pică. Bă, nu știu, Maker mi se pare un metin destul de șmecher. Văd că este un event pornit. Hai mă. Comerț internațional, nevoie de level 15, ziua cărții. Salutați, asta este ziua cărții, să te așteaptă. Deci, cei care nu știți ce este ziua cărții este ceva gen, adică dacă aveți o carte, orice carte, o puteți duce la Son și să primiți alte carte în schimb. Deci dacă aveți, de exemplu, Iara Fulgerului, voi puteți primi pe cartea respectivă o aură. Dau un exemplu. Bun. Hai să mergem până la grăjdar, că ar trebui să ne dea calul armat. Bun, hai să vedem dacă ne dă calul armat. Antrenează termoseară. Uite, armatul, tăticu. Bun. Ce-ar la? La o eliberare. Poțiuni. Mamă, cât costă. Tole mă de rea cu cât costă. Și n-are și teleportare. Man. Hai să-mi dai niște bănuți, te rog să iau un alt teleport. Hai să dacă e bun ăsta. Ok. Trebuia să-mi iau un alt teleportare de asta e. Hai să-mi bag asta. Fac. Ce n-ai să întâmplă? Să oprim muzica, mă rog. Așa. Am intrat o reclamă. Bun, hai să ne luăm. Da, ne luăm screen-ul și dacă se dă cu ce. Ce? Bun. Deci, ceva că am trebuit să mai stăm pe aici prin map 1 până facem și noi o de monot sau să vedem dacă găsim vreo metin. Uite, event. Uite că este event cu cărțile. Să mai creștem puțin. Și aș vrea să sparg și un metin în episodul ăsta. Să văd cam ce pică dintr-un metin. Nu găsesc vreunul pe aici, mă. Nu vreau. Bun, hai că merg și aici puțin map 2. La Amazon, adică puțin să creștem.
Am să fac și astăzi un live, dar adică astăzi înseamnă în duminică 28, dar n-am avut timp și acum filmez seara la 11, cam să chiar să nu pun episod astăzi ar fi mult. Și nu. Sper să fac măcar 20 în episodul ăsta, ceea ce îmi pare că o să fac. Și dacă am găsit acolo un metin și vreau să nu se-l spargă, că sunt chiar curios ce pică. O chestie care îmi place, apare aici cât la 100 mai are, asta îmi place mult. Așa, pac. Mă aștept să apare cât de curând un episod special pentru 50 de abonați. Hai că am făcut aproape 60 în pana mea. Și fac abia episod special de 50 de abonați, sau nu știu, doar să fac episod special de 60 de abonați, nu știu. Și da. Bă, chiar apreciez că am din ce mai multă susținere, chiar dacă poate unii sunt de la giveaway doar așa și chestiile alea, dar sunt unii care chiar îs cât de cât activ pe canal, lasă comentarii, etc. Și chiar apreciez chestia asta și chiar mă motivează. Hai că se pare și ne metin ăsta frumos aici. Și dacă vă întrebați, mă, Cajea, tu ai o grămadă de serii pe canal, o să te ține toate? Da, mă, o să mă țin toate seriile, că nu pot să stau numai pe serie și să filmez tot timpul numai seria aia. Vreau să încerc și metine noi. Și chiar am văzut la mulți youtuberi că e șmecher metinul ăsta și am zis de ce să nu apuc. Fără cărți, fără vrăjit. O să le pun astea aici, nu? Pac. Stai cu fără cu cărți, cred că e. Bun. Fac 20, apoi mă duc până în map 1. Că aș vrea să-mi iau și un tigru să văd că sunt bonusuri și astea la... Bă, nu, bonusurile nu sunt la shop, bonusurile dropează. Uitasem. Mă rog, dar sper să fac măcar 20 în episodul ăsta. Hai să mă bag aura până în alta. Pac. Ce șmecher metinelesc alb pe minimapă și apar numele și tot. Șmecher, mă. Șmecherul de tot. N-am mai văzut pe vreun metin chestia asta, să apar și metinele. Șmecher, frate. Chiar șmecher. Mata că e nașpa că n-am elixir și trebuie să bag eu red manual, că e scump un elixir. Aia e singurul lucru mai nașpa. Bun. Se pare nici de aici frumos un metin. Mă, și pe... pe Madness Series am făcut o trăvită pe M56 și am vândut-o și acum realizez că ce prostie mare am făcut-o. Am vândut-o pe 1.5 KKK. Și, na, am făcut o prostie cam mare. Că... Acum nu mai minte nici cum. Și chiar e enervant pentru că pana mea pot dura destul de mult. Să fac, țin cont că am adormit între seara și mi-am lăsat calculatorul pornit de la vreo... Da,
să oprise filmarea de la vreo 12 până pe la 7, cred că se oprise. Am lăsat calculatorul pornit, m-am trezit pe la 7, am schimbat pornit, am zis ce până mea l-am uitat pornit, nu știu ce. L-am închis, m-am culcat la loc și până a fost când m-am trezit am văzut ce pumă aveam. Bun, lume, am făcut și o level 20 aproape. Cam atât și cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut acest episod, chiar dacă tot timpul a început e plictisitor. Cam atât și cu acest episod, cum am zis. Și până data viitoare, eu am fost Calci PvP. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like, subscribe, un share și un comment. Iar noi, desigur, o să ne revedem data viitoare. Baftă, lume! Salut!